ia zi-mă, uite, stai! Așteaptă-mă! Zi, așteaptă-mă! Da, acum de ce plângi? Știi să-mi zici? Fetița! Hai, bebe, să ținem amândoi de mânuță și să mergem la deal. Fetița! Vrei? Hai, uite, eu de o parte, mami de o parte. Ai luat cu ochelarii ceva? Că e mutlat pe ei. Unde? Unde? Arată cum e aici. Aici? Da, tati, nu s-a prins nicăieri, uite la acolo.